În grădină are un măr coaja desfăcută. Când măicuța m-a îmbrăcat cu o haină nouă, eu râzând i-am sărutat mâinile amândouă. I-am aprins de subțior să mă salte în brațe, căprior cu pași ușor, dornic de viață. Un bondar asbârnăit de-a umplut pridvorul, ea din brațe s-a oprit să-i priceapă zborul. Părul mi l-a mângâiat mâna ei nătângă, avea ochii în lacrimi, dar nu putea să plângă. Și mi-a spus: războiul crud, e nedrept și poate zbârnăitului le aud văduvele toate. Cugetam la vorbele ei, dar n-aflam pricina. O întrebam, dar ochii ei colindau grădina. Undeva bondar pe sus ne dădeau târcoale, lacrimile atunci au curs, calde și domale. Câte mame pe pământ și-au cernit năframa, câte mame astăzi sunt singure ca mama și îmi purtau prin flori de măr gânduri mii de fluturi. Adevăr, tu adevăr, flamura să-i fluturi, fluturile în obraz, spune-le pe nume, câți orfani ca mine azi suferă pe lume.